Intrăm în direct și pe pagina de Facebook Radio Europa FM pentru arena lui Cătălin Tolontan. Bună dimineața, Cătălin! Salut! Bună dimineața! Bună dimineața! Până ieri am crezut cu toții că suntem guvernați de niște oameni care se pricep sau măcar sunt pasionați de domeniile pe care le conduc. Am văzut o declarație făcută la B1 TV de ministrul cercetării, inovării și digitalizării, Florin Roman, vicepreședinte PNL, care a spus că este mai bine, citesc, da? E mai bine să fie oameni fără tangență cu domeniul pe care îl conduc, cu ministerul pe care îl conduc în cazul lui. De unde a pornit povestea? Chiar în ziua instalării Guvernului pe 25 noiembrie, doi colegi de-ai mei, Răzvan Luțac și Ciprian Ranghel, l-au sunat pe ministrul Roman și l-au rugat, uitându-se pe CV-ul oficial, să le dea și lor cartea pe care figura în CV, lucrarea care figura în CV cu titlul Teoria sistemului informaționale, pentru că ei au observat că este singura legătură din biografia și din CV-ul academic și profesional al noului ministru al digitalizării cu digitalizare. Și alta n-aveam. Da. Și nu găsiseră cartea. O căutaseră la editura Academiei, unde trebuia să fie publicată în 2006. Au vorbit și cu editura, au căutat și la Biblioteca Națională, unde să apar toate cărțile editurilor, cel puțin ale editurilor importante. Și editura Academiei este o editură importantă în România, mai ales pentru zona asta de cărți științifice, lucrări științifice. Deci nu găsiseră cartea. Ministrul Roman a spus că nu-și dă seama de ce nu o găsesc, el o are sigur acasă, dar o are în biblioteca de la Alba Iulia. Și să așteptăm să nu publicăm nimic, pentru că e normal să așteptăm să găsească cartea respectivă, pentru că sigur o are, a fost autorul ei, știe foarte bine. Bun, am așteptat, fără e dreptul lui, am așteptat o săptămână. Pe 1 decembrie a spus că nu găsește cartea, că îi pare foarte rău, nu mai găsește cartea în bibliotecă. Și de aici s-a stârnit, practic, o discuție întreagă. Noi am descoperit, colegii mei mai exact, au descoperit faptul că există o carte cu exact același nume, scrisă însă în 2009, cu patru autori complet diferiți de ministrul de astăzi al digitalizării, fără nicio legătură cu el, unul dintre autori fiind, într-adevăr, profesorul de la una dintre facultățile private absolvite de ministrul digitalizării. Și de aici a pornit discuția și la un moment dat, excedat de toată această discuție, a spus și ceva, n-am nicio legătură cu domeniul. Bine, n-am găsit cartea, n-am găsit nici articolul, a spus n-a fost o carte, a fost un articol, dar nu l-a găsit nici pe acela. N-am nicio legătură cu domeniul și e mult mai bine să nu existe legături cu domeniul, a spus ministrul la postul de televiziune pe 1 TV, pentru că spune el, e foarte interesant asta. Pentru că spune el, decât să ai legături care să însemne legături de afaceri, să cunoști oameni și afaceri din zona respectivă, mai bine vii cu integritate cum am venit eu. Redau, acum nu citesc, dar redau ideile principale ale discursului ministrului, Florin Roman, că ai integritate și în practic nu ești cu nimeni, cu niciunul dintre oamenii care au interese în domeniul respectiv. Îl văd pe Vlad că râde sau zâmbește. Da, zâmbesc pentru că... Cumva, iată, așa se întâmplă uneori, ne suprapunem, am vorbit despre această situație cu domnul Roman la ora 8, pe Ndelete, și noi am remarcat bizareria asta în care avem un ministru român care face apologia incompetenței, a propriei sale incompetențe. Și am zis că dacă în epoca luminilor se baza pe triumful rațiunii, acum guvernarea a ajuns să se bazeze pe triumful incompetenței. Și că singurul lucru pozitiv pe care l-ar putea invoca domnul Roman în favoarea dânsului este ăsta. Pentru că dacă nu mă pricep, nu știu să fur. Adică, da, mă rog, sigur, păi da, nu, e un caz realmente scandalos. Este reluată, practic, da. pentru ascultătorii Europa FM. Există un unghi foarte interesant pe care l-ați abordat, înțeleg și voi, dar e mai mult decât atât. Oamenii ăștia, practic, consideră că domeniul respectiv nu aparține științei, cunoașterii, competenței, ci oamenilor din el. Și că dacă tu nu știi oamenii, ești absolvit practic de orice suspiciune. Deci problema nu este că el nu știe, ci că neștiind, această ignoranță, exact cum spune și voi, îl califică, da, pentru a conduce ceva. Este ceva ireal. Este ca și cum la NASA mâine sau în fruntea lui Boeing mâine ar veni cineva care n-ar avea nicio legătură cu domeniul și ar spune, păi tocmai asta mă califică, da, de fapt, în a conduce domeniul, pentru că eu nu știu niciun om de aici. Ei confundă pur și simplu domeniile respective
cu acele combinații umane pe care le-au practicat permanent trei decenii. Cum poți încheia? Eu aș încheia așa până la urmă. Dacă standardul Guvernului României este că e cu atât mai bine să nu te pricepi și nici măcar să fii pasionat de domeniul pe care tu ești pus să-l conduci, domeniul public, criteriul nostru de referință ca jurnaliști este că de fapt nu renunțăm niciodată. Și nu vom renunța niciodată nici în acest caz. Explicațiile trebuie date până la capăt. Bun. Mulțumesc tuturor. Cătălin, stai. Dacă tot am ajuns la acest subiect, ne-a semnalat un ascultător CV-ul ministrului pentru digitalizare din Republica Moldova. Știți că, în mod paradoxal, Republica Moldova este mult mai avansată în chestiunea digitalizării sistemelor de guvernare și a sistemelor de vot electorale decât România. Adică noi ne-am inspirat de la moldoveni ca să facem și noi, după nu știu câți ani, sistemul ăla de verificare a buletinelor când se votează, verificare electronică. Și iată, citez din CV-ul acestui domn, care este născut în 1973, îl cheamă Iurie Țurcanu, este viceprim-ministru pentru digitalizare. Repere principale: peste 10 ani experiență în guvernarea digitală, inclusiv în gestiunea proceselor de implementare a principalelor platforme digitale guvernamentale, modernizarea serviciilor publice prin reinginerie și digitizare, precum și în elaborarea cadrului normativ și de politici pentru transformarea digitală a guvernării. Peste 15 ani de experiență în proiectarea și dezvoltarea soluțiilor IT la scară largă în sectorul public și privat. Peste 20 de ani de experiență în ingineria software. În anul 2019 a fost inclus în topul celor 100 cei mai influenți oameni din lume în guvernarea digitală, World's 100 Most Influential People in Digital Government. Și după care urmează o listă inclusiv cu programe software pe care le-a creat și așa mai departe, și CV-ul este nesfârșit. Adică, nu știu ce să spunem, am avut experiența unor miniștri în cabinetele din ultimii ani care se pricepeau la domeniile lor, care erau pasionați, care știau, urmăreau, veneau din zona neguvernamentală, aveau idee de politici publice, au propus politici de guvernare, politici publice, s-au văzut schimbări imediate. Dar iată, cumva ne întoarcem sau suntem întorși, că nu ne întoarcem că vrem noi, suntem întorși într-o perioadă în care triumfă sinecurismul, lingerea clanței la partid, că despre asta vorbim, incompetența și abuzul, că ăsta este tot un abuz. Este un abuz comis asupra banului public de către oameni care, dacă nu ar primi aceste sinecuri sau dacă nu ar putea să căpușeze cumva banul public, ar muri de foame, domne, să fim cinstiți, că experiența lor în mediul privat nu există în economia reală. Îmi pare rău că m-am enervat, dar mi se pare uluitor să ai un ministru într-o țară europeană care să facă apologia incompetenței ca calificare de guvernare. Că asta este. Cătălin, scuză-mă, mai ești pe... Prin comparație, acel CV absolut impresionant al ministrului omolog din Republica Moldova este descalificant, practic. După criteriile guvernului Ciucă, ăla e descalificat. Da, exact. Deci asta se pricepe atât de bine. Asta e cunoaște prea multă lume. Da, e păfurat. Cunoaște multă lume, a studiat omul, a făcut multe la viața lui din domeniul respectiv. Da. Și foarte important, pentru că oamenii să înțeleagă exact miza, vorbim despre ministrul care coordonează bugetul pentru digitalizarea, transformarea digitală a României din PNRR. Cea mai mare sumă cheltuită vreodată în istoria României pentru digitalizarea României. E, poate învață să cunoască niște oameni pe acolo și pierde avantajul incompetenței. Mulțumesc foarte mult, Cătălin Tolontan. Deșteptarea. I love that the morning show guys are real and they know what's going on where I live. Cu Vlad, George și Luca la Europa FM.